Marea contraofensivă rusească din Donetsk, de la Avdiivka, se stinge treptat. Oficialii americani și ucraineni au raportat pe 12 și 13 octombrie că au anticipat operațiunile ofensive rusești în jurul Avdiivka și și-au exprimat încrederea în apărarea ucraineană. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al SUA, John Kirby, a raportat pe 13 octombrie că noile operațiuni ofensive rusești de lângă Liman și Avdiivka nu au fost o surpriză. Kirby a declarat că SUA este încrezătoare că forțele ucrainene vor respinge aceste atacuri rusești. Kirby a mai raportat că forțele rusești par să folosească tactica valurilor umane, în care armata rusă folosește mase de soldați ruși prost pregătiți și echipați pentru a încerca să avanseze aceeași practică pe care forțele ruse au folosit-o în timpul ofensivei eșuate din iarna anului 2023. Institutul pentru Studiul Războiului a observat în plus că forțele ruse care foloseau un număr mai mare decât de obicei de vehicule blindate în operațiunile în curs au eșuat. Reprezentantul Direcției Generale de Informații Militare Ucrainene, GUR, Andriy Iusov, a raportat în mod similar, la data de 12 octombrie, că forțele ucrainene au știut și s-au pregătit temeinic pentru atacul rusesc de lângă Avdiivka și că forțele rusești nu au format suficiente rezerve pentru a ataca pe întreaga linie a frontului, ci doar în anumite sectoare. Blogheri militari ruși au continuat să laude eforturile ofensive ale Rusiei pe data de 13 și 14 octombrie și au reiterat narațiunea dorită de Kremlin, potrivit căreia contraofensiva ucraineană s-a încheiat. Nu s-a încheiat. Ziua 599 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în estul și sudul Ucrainei pe data de 14 octombrie și au avansat la vest de orașul Donetsk. Imaginile geolocalizate publicate pe 14 octombrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat la nord de Marinka, chiar la vest de orașul Donetsk. Surse ucrainene și surse rusești au susținut că forțele ucrainene au continuat să atace pozițiile rusești de pe flancul sudic al Bahmutului, iar un blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene au avansat marginal la vest de Robotine, 10 km sud de Orihiv, spre Rivne, 24 de km sud-vest de Orihiv și în vestul regiunii Zaporojie. Armenia a ratificat statutul de la Roma al Curții Penale Internaționale pe 14 octombrie, obligând Armenia să-l aresteze pe președintele rus Vladimir Putin dacă acesta va intra în Armenia din cauza mandatului de arestare nerezolvat al Curții Penale Internaționale, imediat după eforturile lui Putin din 13 octombrie de a susține că relația ruso-armeană nu se deteriorează. Forțele ucrainene vor începe săptămâna viitoare antrenamentele cu avioanele de luptă F-16 în SUA. Politico a raportat pe 13 octombrie că oficiali americani au declarat că un număr de piloți ucraineni vor începe săptămâna viitoare antrenamentul pe avioanele de luptă F-16. Acest lucru se va realiza la baza Gărzii Naționale Aeriene Morris din Arizona, după ce au terminat antrenamentul în limba engleză la baza aeriană Lackland din Texas. Un oficial american a declarat că antrenamentul ar putea fi accelerat din cauza nevoii urgente a forțelor ucrainene de avioane de luptă F-16 pe frontul din Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.